Saltare pariori! Pentru ziua de miercuri, tipsterii de pe site-ul biletuminuzilei.com au pregătit următoarele 9 pronosticuri. Flensburg-Magdeburg. Două dintre cele mai bune echipe de handbal din Germania se întâlnesc într-un meci care poate fi decisiv în lupta pentru titlul de campioană. Alex Rizea spune că Flensburg este obligată să câștige pentru a se menține aproape de liderul Kiel. De cealaltă parte, ocupanta locului 3, Magdeburg, tocmai a câștigat cupa EHF și având în vedere că obiectivul ei a fost atins, este de așteptat ca la meciul de miercuri să fie mai relaxată. Parcursul bun al celor de la Flensburg se datorează în special prestațiilor de acasă, acolo unde au înregistrat 23 de victorii în ultimele 25 de meciuri. Ținând cont de aceste detalii, tipsterul nostru mizează pe victoria gazdelor la o diferență de cel puțin 3 goluri. Turcia-Moldova. În opinia lui Zanfi, Turcia este net superioară Moldovei în ceea ce privește calitatea lotului și ar trebui ca acest lucru să se vadă încă din startul partidei. Chiar dacă meciul este amical, tipsterul nostru se așteaptă ca Turcia să se impună categoric, așa că pronosticul său este victorie Turcia și peste 2,5 goluri. Colorado Avalanche, Vegas Golden Knights. Colorado a făcut instrucție în primul joc din serie, reușind să se impună cu scorul de 7-1. Însă de această dată, tipsterul Andrei Cinculescu crede că vom asista la o confruntare mai echilibrată. Cei de la Colorado nu se vor putea baza pe un atacant important și având în vedere că adversarilor au una dintre cele mai solide defensive din campionat, pronosticul tipsterului nostru este sub 3,5 goluri Colorado Avalanche. Anglia-Austria. David Chirilă spune că în acest moment Anglia are una dintre cele mai puternice echipe din lume, iar în ultimele 15 meciuri de acasă a reușit să se impună de 13 ori. De cealaltă parte, Austria nu s-a ridicat la nivelul așteptărilor din ultimii ani, iar în startul campaniei pentru calificările la Cupa Mondială a dezamăgit prin remiza înregistrată în Scoția și înfrângerea suferită cu scorul de 4-0 împotriva Danemarcei. Prin urmare, tipsterul nostru mizează cu încredere pe victoria Angliei și pe sub 4,5 goluri. Hermannstadt-Mioveni. BMG consideră că formația sibiană are toate șansele pentru a se menține în Liga 1. Diferența dintre primele două ligi ale României este uriașă, iar tipsterul nostru consideră că Hermannstadt are la dispoziție jucători mai buni și cu o experiență mai mare. În plus, Mioveni nu o să mai aibă avantajul terenului propriu, așa cum a fost în manșa turcă când a obținut o remiză albă. Așadar, BMG recomandă pariul pe câștigarea barajului de Hermannstadt. Franța, țara galilor. Red spune că diferența dintre cele două formații este destul de mare în avantajul francezilor. Aceștia au în toate compartimentele jucători de top și chiar dacă partida are caracter amical, este de așteptat să-i vedem suficient de motivați pentru a obține victoria. Având în vedere că pentru ambele echipe punctul forte este reprezentat de jocul defensiv, pronosticul tipsterului nostru este victorie Franța și sub 4,5 goluri. Olanda-Scoția. Radu Oprea spune că ambele echipe evoluează bine pe faza defensivă și având în vedere că meciul este amical, nu crede că vom vedea mai mult de 4 goluri.
În ceea ce privește calitatea celor două echipe, Olanda este net superioară și, ținând cont că va beneficia de avantajul terenului propriu, este de așteptat să se impună. Cu toate acestea, tipsterul nostru a ales un pariu în care poate fi inclusă și o eventuală surpriză, așa că pronosticul său este victorie Olanda sau victorie Scoția și sub 4,5 goluri. New York Knicks, Atlanta Hawks. Meciul 5 din seria Knicks vs. Hawks poate constitui eliminarea pentru trupa newyorkeză, Atlanta conducând după primele 4 partide cu scorul de 3-1. Tipsterul Wade spune că Atlanta a dominat clar în precedentele dueluri, iar în ultimul meci s-a impus la o diferență de 17 puncte. Cei de la Hawks au fost mai buni atât în apărare cât și în atac, așa că merită pe deplin calificarea în semifinalele conferinței estice. În opinia lui Wade, sunt șanse mari ca această calificare să fie obținută încă din următorul meci, așa că pronosticul său este victoria Atlanta Hawks. Delboni Sandujar. Tipsterul Adrian îl vede pe Andujar favorit la câștigarea acestei confruntări. Tenismenul spaniol vine după o victorie senzațională obținută împotriva favoritului numărul 4, Dominic Thiem. Iar în ceea ce privește confruntările directe cu Delbonis, Andujar a reușit să se impună de 6 ori în 7 întâlniri. Având în vedere forma pe care o traversează Andujar și istoricul confruntărilor cu Delbonis, tipsterul nostru recomandă pariul de tip handicap la game-uri, Andujar plus 4,5. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi la canalul nostru.